În ajun de 1 mai, românii au dat năvală în carmangerii. Mici la caserolă s-au vândut ca pâinea caldă. Nici măcar prețurile sensibil mai mari ca anul trecut nu i-au ținut departe. După 2 ani de pauză cauzată de pandemie, tradiționalele grătare vor sfârâi din nou de ziua muncii. Imaginea micilor care se perpelesc pe grătar a devenit de-a lungul timpului un simbol al petrecerilor populare de 1 mai. Iar cum restricțiile sunt deja istorie, în carmangerie a fost forfotă mare. Micii la caserol au fost la mare căutare. Chiar dacă prețurile sunt mai mari ca în alți ani, românii nu s-au uitat la bani. Nu am ținut cont chiar de preț. Dacă ne place, ai cumpărăm. Că am luat carne, am luat de toate și să facem și de cenii, că suntem înapoi. Sunt grozare. În general, amestec cum place, vită, porc. Condimentele fac diferența, să știți, da. Multe carmangerii și-au creat propriile rețete de mici. Preferații cumpărătorilor rămân însă cei clasici. Amestec cu carne de vită și porc. Sunt suculenți. Condimentele mai naturale s-au scumpit, au fost cu 19 lei, înainte cu 2 lei, cam toate produsele s-au mai scumpit. Și la grătarele din piețe mici au fost la mare căutare, cam piperați, spun oamenii, sunt chiar și cu 2 lei mai scump ca anul trecut. Deși plătește aproape un euro pe mic, românul totuși este dispus să stea la coadă pentru a mânca mici de calitate făcuți după o rețetă care vinde la sigur. Poți nevoiți pentru că este criză de carne de vită și s-a scumpit carnea de vită. Cum anul trecut restricțiile pandemiei au ținut pe români departe de celebrele petreceri la grătar, anul acesta vânzările de mici au crescut considerabil. Cei care vor să se delecteze la restaurant cu deliciosul preparat tradițional trebuie să știe că o porție de 3 mici cu cartofi prăjiți costă până la 40 de lei. Thank you.